O să vă rog în primul rând să faceți niște gălăgie pentru Brigada Stradivarius, dacă se poate. Pentru că am trecut pe aici puțin și am simțit că era foc tare și voi ați fost cu ei. Și vă mulțumim frumos pentru asta. Ridicați o mână sus pentru voi. Aveam puține de spus câteodată până am început să scriu și mi-am dat seama că pentru asta m-am născut. Dar of că Tom, așa mă știi, nu în spatele mă știi. Sunt pe zonă cu ai mei și scuipăm poezii. Cristi parcă e războinic antic când vine cu atâta lume care e cu mâna sus aici la Quantic. Nu mai pot opri tati, pentru că sunt pe zonă și fac muzică pentru Domn și Pramati. Deci nu mai contează ce se întâmplă. Venim cu muzica asta pentru că inima e sfântă. Te duce mai departe și îți intră în tâmplă. Și când vine și Cedrea faceți gălăgie. Ce se întâmplă? Hey! Yeah! Bună seara, prieteni! Gata pentru luat? Nu reușeam să scap de cartier și ecrit, până n-am mai riscat nimic și l-am inventat pe seric. Zeul războiului și a literaturii, toți suntem poeți băieți, de-am dat frurii pe naturii. Excelent tipic ce face furori, exprimă linic cele mai calde culori, extirpând zilic cele mai grave tumori, emițând cinic câte de brave bunori. Sunt sub șoc, ăștia mai cred că eu mă joc, ca pana văd că ce mi-a rupt pe mâini în nou joc. Că atunci am prins versul, m-am prins de mine substratul și sensul și trezit și versuri. După ce am transformat veninul în aur, ajutat de Jupiter, l-am zbat pe Te și DJ Paul.
beatbox să markezi. Dolul în stomac sunt pe cap. Nu o țină sigur, nu o să ratezi. E pe țeavă, doar aștept să merg. Intru mintea ta, beatbox să markezi. Dolul în stomac sunt pe cap. Nu o țină Sigur nu o să ratezi. E pe țeavă, doar aștept să trag. Așa trebuie să intrăm. Asta e. Te găsim! Ei! Bine așa, București! Doamne, iartă-mă! Ține mintea ta, șarcă-mă! Numai familia și nervii darcă-mă! Uite-n țara alte și nu doar babele se fiaptă-mă! Cine face o faptă, nu prea face în șaptă-mă! Și timp ce toți chefuiești și pe chetuiesc, nu-și banii de neam și de țară de șefuiesc. Șantajindu-le cu așa și cu ținut secuiesc. Primind șefron, de-aia vă disprețuiesc marionetelor. Ce aveți în loc de creier? Ne vinde și nici asta nu o faceți cu creier. Am tot observat că înainte mai fânșeau aparențele, acum nu prea vă mai spasențele. Șantajabil până bătuva oaselor, că nu vă pasă niciodată de băturați. Oricinați că o frică, dar nu suflați nimică. Tremurați de frică și o scăldați panică. Ai mei sunt cei mai tari soldați adică. Nu cu votul când vă propagați panică. De fapt, nu cu votul la vreun fel de propagandă. Destul de festul de prăvat și fac și gestul de prăvat. Pare depăsată că nu vezi că tu se stapă, dar este de preparată și asta e mai declanjat. Orice-am zice, înțepești că miriști cu box, fă nimic pe arete și ascunde a fost atepești. Conturându-și poporul cu respune dușmanul, peștile mi-amintesc de Eugen Țuranu. Că aceste conceptivești cu fenomen pișești, cine ridic adus să nu cinești până nu cinești. Te cem de cele 3 ori, de ce s-o duce, te cem. Uite ce-a fost la Puncești recent. Afară din țară cu teroriști ăștia cu două corectitudinea lor politică paleolitică. Nu s-a disemnit parcă nu previn, s-a ștert lovitura de piață ca o taură mic. Nu vreau popoare, nici bombe, nu vreau catedrale, dar nici să ajung să făcut catacombe. Ei aproape și-au făcut sediul guvern, vor mergi până sediul până vor fi infern. Vor putere mai mare și o soare pe curățare, doar că Dumnezeu are putere și lucrare mai mare. Arma cu libere, când văd libere, ce stau ție senzația unei Românii libere. Ei vor coloni, și o să le desconsidere, atâta timp cât nu vom obrodi aceste flipere. Arma cu libere, când văd libere, ce stau ție senzația unei Românii libere. Ei vor coloni, și o să le desconsidere, atâta timp cât nu vom obrodi aceste flipere. Ei! Ne încălzim și noi odată cu voi! Ne dați energie și vă dăm înapoi! Ei! Yeah! One! Sportul radical, rapul până caduca, în sunet atât să săp, nu mă pasă când să fac, vă vezi începând să fac, Nu vreau să știu când să dau.
viermilor. Scurt rap pe gherilă, fac rap pe gherilă. Când toți au căzut, sperând să cape gerilă. Când toți au căzut, eu pun de toate păfile și cuvântul-i păfilă. Fac rap pe gherilă, rap pe gherilă, fac rap pe gherilă. Când toți au căzut, sperând să cape gerilă. Când toți au căzut, eu pun de toate păfile și cuvântul-i păfilă. Fac rap pe gherilă. Ușescu își deschide toate ușile. Ai voie cu ai lui părinții unghii și măsușile. Fură fără frică, fără să poarte mănușile. Asta fiindcă stăm de mișcat ca păpușile. Are viața aranjată, e închisă ușă, o deschide pe cealaltă. Fiul soi tare mândrucare așezată, care ține puf și verde de poartă la fată. Ușescu era condamnat, a deschis o ușă două și a fost iertat. Tu care muncești să n-ai nimic de comentat, că a avut și el scăpări atât de multe te-a scăpat. Ușescule, deschide bă străine, știm că vrei să faci din noi un popor de nimeni. Fiți, spun, fiți și-ți convine. o țară întreagă Trage pentru tine. de-aia zic Ceau, Ușescu, Ușescu, Ușescu. trebuie să pleci acum. Ceau, Ușescu, Ușescu, Ușescu. De-aia trebuie să zic Ceau, Ușescu, Ușescu, Ușescu. trebuie să pleci acum. Ceau, Ușescu, Ușescu, Ușescu. Și fișe, Ușescu mai deschide patru case. În mandatele trecute nu se Săturase, la masa lui nu se ține cont de mase. trebuie să-i mulțumiți că mai aruncă niște oase. Ușescule, deschide bă și mie, că m-am săturat să tot sun la sorerie. Știm că ești acolo tot săraca Românie și ne țin locat Cu caca și pandemie. Ușescu nu răspunde, se uită pe vizor, așteaptă o timp să ne fure la televizor. Cu alte mizerii decât alea care ne dor, când e ușor scapă câțiva caiet de un popor. Ușescule, deschide bă străine, știm că vrei să faci din noi un popor de nimeni. Fiți, spun, fiți și-ți convine. O țară întreagă trage pentru tine. De-aia zic ceau, Ușescu, Ușescu, Ușescu. Trebuie să pleci acum. Ceau, Ușescu, Ușescu, Ușescu. De-aia trebuie să-i zici Ceau, Ușescu, Ușescu. fraților. Vreau. Și puternic ești, Doamne. Ei, Hai, inima sus. Închide brațul tău, ridică-mi un pumn sau închide lacul tău. să nu mă duc prea mult. Învață-mă să văd, să ascult, sunt dor și sur, mă port absurd, mă întorc și plâng. Ăsta sunt. Și așa suntem toți, mari judecători, avar și temători, sab și judecători, că totul timp se duce. Acum un pic se duce, puțin se duce și merge doar După ce ne distruge. ne observăm puterea faptelor noastre sau mergem cu vederea durerea mamelor noastre. Inima voastră, inimi prea spre ca să se înalți atunci când ridicăm ochii spre astre. Ai grijă de rute și de braț, este poporul meu gata și condus de iute și mirat. Nici eu nu-ți mai braț, dar unecați mă învață, eu fără bani n-am haz, dar fără har n-am Viață. și în ceasul rău, oprește-mă cu lațul tău. Dă-mi Duhul Sfânt și lasă să mă inspire. Să fac pasul tău, oprește-mă cu brațul tău. Fiindcă cea mai mare dovadă de iubire. Ei, hai să vedem dacă vreți să cântați cu noi. Vreți asta, zic eu. Doi, doi, Yeah. doi, doi. Ei, one. Și cu alta mântuiți grav. Să dea Dumnezeu. Să fim copii din nou. Nu vin să-ți arăt doar cum arăt și ce pot, ți arăt ce pot, făcând din muzica asta jackpot. Să-ți intre în ureche ca un AirPod, rapul ăsta pe care îl iubesc și acum concentrez în el tot. Că am stat destul blocat pe maluri în arhipelag, contestând tot felul, imaginându-mi cum ar fi pe larg. Trebuie să fiu mult mai atent când îmi zâmbește vipera și de data asta mă țin de cuvânt ca litera.
Ascultă-mi vorbele, ăsta e sport de contact cu tobele, nu de contract ca să schimb garderobele. Dacă ai probleme, fi bărbat, ia și rezolvă-le, că în mainstream se fac pistoale cu apă din revolvere. Trebuie să fii fragil, în loc de fragil, ești prea chill și o să devii bufon dacă se vrea chill. E o loterie să faci bani cu ce ai pe pagini, de-aia o tratăm serios, în vii cu bancuri, stai pe margine. Dau adevăr în loc de lume când iau foc pe lume. De exemplu, nu halez căcat la orice poftă bună. Șerp la cuțite îmi gătesc, dar acum pot să număr. Ba, cam mai multe indigestii decât pot să număr. Și dacă Dumnezeu mi-a dat un dar, o să-l accept. Dar trebuie să încep în primul rând urmându-l tu mai drept. La modul dacă toți renunță să fii tu mai ferm. Că la sacrificiu multă lume zice nu mai vrem. Hai să vedem dacă o știți pe asta. Să sacrifici de fapt. Poate fi timp puțin în care trebuie să vezi cu ochiul liber sute de mii mini-subții. Trebuie să începi de conștiință, nu de zeu. Trebuie să ai încredere în tine și credință în Dumnezeu. Și gata de soldat, aia mereu. Aia mereu, frate, de-aia ți-e foarte greu. Să vezi diferența dintre propagandă și profeție. Onestitate și falsă modestie. Realitate și mândrie. Realitate și fantezie. Sau de-a-într-un acte și poezie. Mare jur, poate fi mai dur, succesul. Fii mai matur sau succes cu cuțitul la gând și o până la cur. Știu că ăla ți-au dat mai mult măcar să decât Carrefour. Poți să remarci subtil, că dacă faci un pic de bine bun. Dar dacă mai faci un pic de bine bun și n-ai cum să mai subtil. Dacă ești credincios și arzutil, mai rămâne și varianta că ai foaie de prea subtil. Niciodată n-am avut idol, m-aș fi simțit idol într-un invicol de discipol. Familia, conștiința, școala, stresul, frații, strada, eșecul, succesul. Toate ți asigur într-un fel sau altă progresul. Bineînțeles, dacă ne cost interesul că nu ne rezultat de tocați. Fiecare avem primele noastre fișeră pe ale celorlalți. Cântăm? Melodie pentru fratele meu, Connector. Hai să vă ușim tare și pe mă. Cum întreabă-mă să păstrez ce iubesc sau să iau ce-mi doresc. Dar la final o să plătesc. Hai! Ce e adevărul când minciuna-i seamănă? Nu știu să răspund, dar tu întreabă-mă să păstrez ce iubesc sau să iau ce-mi doresc. Să la final o să plătesc. Deschida cerul de vanilie pe plajele Braziliei. Dar văd abatoare umane care în inima Siriei. Ascrie dume tare, știu să fac și glume, dar nu mai pot schița nici măcar un sâmpe ca margând. Văd abuzul de tot felul. Sistemul groașul prazuri e proporționat cu portofelul. Până când ca unui om uscat ca otonelul. Prin o odihnă reală se află la felul. Aleatoriu, repertoriu și obligatoriu. Să cade terizoriu cu muzică de sanatoriu. Atunci când văd cum un terminat cu portofoliu. Renunță la demnitate și-și păstrează orgoliu. Două simple chestii gratuite soplotorii. Atunci e provizoriu și nu există purgatoriu. Așa că la dragoste măcar pentru frați. Că la judecată nu o să-ți permiți alți avocați. Vorbesc de independență, dar de libertate și libertinaj. Nu faci nicio diferență. În aparență vezi esența, dar în esență prinzezi demența, frate. Iată-mi exigența. Când îți faci orice capriciu și dacă viciu, ce mai contează că nu stă nimeni pe tine cu piciu. Toți copiii dau vina pe iluminati zile. Confine că așa poate să justifice partidile. Când învății nu-ți pe locuri, distrugi pe droguri împărțite chiar de gaburi. Bă, la colțuri pe blocuri. Ne-amintesc de ce nu cred miliția omului. Caut inhibiția somnului, aștept justiția omului. Oare când? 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 Hai să cântăm! Oare când vă auzim și pe voi cântând? Hai! Adevărul când niciuna seamănă. Nu știu să răspund, dar tu întreabă-mă să păstrez ce iubesc sau să iau ce-mi doresc. Să la finalul meu am să plătesc. Hei! Ce e adevărul când niciuna seamănă? Nu știu să răspund, dar tu întreabă-mă să păstrez
Ce e adevărul când niciuna-i seamănă? Nu știu să răspund, dar tu întreabă-mă să păstrez ce iubesc sau să iau ce-mi doresc, să dau la tot loc să plătesc. Ce e adevărul când niciuna-i seamănă? Nu știu să răspund, dar tu întreabă-mă să păstrez ce iubesc sau să iau ce-mi doresc, să dau la tot loc să plătesc. Nota! Hey! Pescatul ăsta. Lucrezi la mine, de-aia explodează tot gânditul. Ales tipie sub probleme când tu ești tot în intro. Mă fiindcă mi-a rămas datoare, fiindcă m-am morțit-o cu sute de sete, alcoale și de galinto. Nu mi-a venit să cred ce pot să văd cu ochii dintr-o perspectivă. Genții mintea sănătoasă, obișnuit-o. Oameni care dormeau pe masă și pe masă plintă. Tot ce vrei să-i dai tu sufletului tău ca să se mintă. Ce ți se potrivește nu-i tot timpul potrivit. De ce mă blochează în zona de confort când pot evit. Bogat în cuvinte, dar nu zic ce nu permit. Dau cu respect, primesc respect. Apropo de super beat. Știu suferință, de-aia nu pot fi de suferit. Că alții ce spui de-a lui Dumnezeu, dar au poate pisă. Karma dacă există, cred că e viața amențită. Că se întoarce pe nevinovat, se parcă n-are țintă. De-aia strofa din flintă, mulțimea s-o fac să simtă. Tot ce dau pe cel mai bun coniac din sufletul de sticlă. Dau urma încăpățânat sau aur pe sfică. Palaur pe pică, fără curaj nu poți să-mi vezi din frică. Trebuie să vezi din timpă, ce ne vine pe loc de schimbă. Și eu vreau să mă schimb în bine, uite-mă tu când așa mă gribă. De la oameni la jeguri, de la hoție la foame la reguli. Pare că zilele noastre nici nu mai sunt ale noastre. Am văzut omul pe cheful. Am făcut în viața asta mult prea multe promisiuni. De-aia nu iau nimic de bun. E greu să cred ce văd când nici pe mine nu mă cred acum. Și trăiesc cât urit de bun. Mi-am făcut în viața asta mult prea multe promisiuni. De-aia nu iau nimic de bun. E greu să cred ce văd când nici pe mine nu mă cred acum. Și trăiesc cât urit de bun. E pietono! Hai să facem o rugăciune, prieteni. Era acasă. Hai! Ascultă-mi tăcerea. E multă vreme de când n-am mai zis nimic. Iartă-mi tăcerea. Împrășteam în spurcăciune, gândul tăciune. Prea tulburat ca să mai facă rugăciune. Am cugetul rău, prea mult am și slăit ca să mai poate ajunge până la sufletul tău. Nu știu când am strâns mii de bani, pentru care nici n-am plâns toată. N-am avut mii de lacrimi, deși-ți plin de rușine, cu mii de iubire. N-am timp pentru tine și mă simt ca mijlocul lui februarie. Că-mi o palmă arioarie, să mă dezvețe, să mă dezvețe de nesimțire. O primăvară, mireste, surete, flori, soare peste pământ, ploaie sfântă din nori. Arată dragostea acum pe spuitor. Cântluiește în Bretania și privește spovedania. Azi mi s-a făcut iar tot de tine. Am vrut să-ți vorbesc, mi-a fost rușine. Doamne, știu că poate nu suntem de rar. Nici mi-a de rog, Doamne, să nu mă dai. Am scăpat tine să printre oameni și rugăciunea mea-i perversă, Doamne. Doamne, știu că poate nu suntem de rar. Dar nici mi-a de rog, Doamne, să nu mă dai. Am citit scripturile, am făcut legăturile și am încercat să-mi sușesc învățăturile. Dar oare ce folos atâta timp cât îmi simt inima ca cel mai negru loc de pe pământ? Nu mi-am dorit rău, dar l-am hrănit, am trezit la rând, l-am întărit și acum mă ține flământ. Dă-mi discernământ când cazi în patul păcatului și ridică-mă, Tată. Mă văd în capătul iadului. Doamne, dă-mi credința și ajutorul și următorul. Dă multă dragoste ca să-mi ajut poporul și dă putere să mărturisesc toată adevărul, fiindcă tu știi bine, Doamne, că bogăția mea care a spiritual gust din împărăția ta. Deci, fă o minune sfântă treime și cu mine și cu ceilalți păcătoși care au uitat de tine. Azi mi s-a făcut iar tot de tine. Hai! Am vrut să-ți vorbesc, mi-a fost rușine. Doamne, știu că poate nu suntem de rar. Dar nici mi-a de rog, Doamne, să nu mă dai. Am scăpat tine să printre oameni și rugăciunea mea-i perversă, Doamne. Doamne, știu că poate nu suntem de rar. Dar nici mi-a de rog, Doamne, să nu mă dai. Azi mi s-a făcut chiar tot de tine. Am vrut să-ți vorbesc, mi-a fost rușine. Doamne, știu că poate nu
Doamne, să nu mă dai. Cum e București? Vă simțim. Nu mă lăsa așa, Doamne. Iubire și fără asta, Doamne. Doamne. Energie pentru fratele Connector. Ne vede de sus și nu-i cu satelitul. Mi-a testat tot el, mi-a ridicat și ne-a întărit. Nu sunt doctrinat, pur și simplu asta simt de credință care m-a ajutat să nu mă pic. Eram aproape să nu mai cred în nimic, cu ideea cât de față să-ți face dintr-un plic. Doamne-ți mulțumesc că nu m-ai lăsat să pic și mai ales că mine ai scos în care pe teric. În secundă am văzut în viața atâtea rele și mă bucur că am primit forța să cred de ele. A fost Dumnezeu cu mine când aveam călele. Ca să crezi nu trebuie să ți se arate Văd că vrea să purtăm aroganța ca pe mască. Pe bani unii să nu ne mai uiască, unii să moară, să privim de la fereastră. Mințindu-ne că asta nu e lupta noastră. Și să aprindem din un foc de tabără, când ei râd de Dumnezeu din cer îi apără. Toți și din fapură îl fac pe Iisus o fabulă și suflete pune să sting. Flacără cu flacără. Tu că n-ai uitat de oameni, chiar de nouă zi se doare, cu iubire fiecare, fiecare să mă întrebare, cât o să mai țin de doare, pun această întrebare, dar speranța mea nu moare, că nu moare, nu moare, nu moare. Știi și tu că n-are cum să moară, am venit în București și m-am trezit în gară, după aia aici pe scenă cu atâția oameni, sunteți tot pe zonă, facem tablouri, rame. Hei! Gălăgie pentru brigada mea hardcore. Hai să și sărim puțin, dar hai să și sărim puțin, asta sunt toți frații mei. Dragostea-i sufletul lor, din partea Domnului, asta sunt și frații tăi. Care au sufletul mort, săracul tău au făcut, asta sunt toți frații mei. Dragostea-i sufletul lor, din partea Domnului, asta sunt și frații tăi. Care au sufletul mort, săracul tău au făcut. Am trăit în secolul tâi, am căute cu vocii lui Iisus vorbind de dragoste fraților lui. 2 milenii mai târziu văd vampiri și politicieni prăștii, frică și necredere în precetățeni. 2 milenii mai târziu eu să ne întâln și eu mă simt ca un vizitiu scris aurarii, papariu. Că multă la vis se pare chiar hazliu, că n-am ce căuta poliție ca un scatriu. Pentru reforme creier contra enorme și nimeni nu ne depune, domne, decât formal pănțat cu totul de norme. Românii speriați de vorbe, speriați de bombe, deviați de toate contre de la drumul lor. Evident că totul Londre, uie și păpușile, își pun mănușile atunci când ne pun cătușile. Se închid ușile, cu ce deschide ușile, când mai ne temem pe ceilalți, dar și de noi ușile. Frica te consumă când atunci multă la tură, învățână vina să răzbună clipa oportună. Să supună, vă devințe sumă, când o să ți pună cu dură de mai trebună, țările și o spasa împreună, poftă bună, mare bună. Africă, când doar iubirea te ridică, restul sunt frici și te strică. Uicate sau răși, fricoate sau seci, spui frate ce aleși dintre Dragoste sau frică, când doar iubirea te ridică, restul sunt frici și te strică. Uicate sau răși, fricoate sau seci, spui frate ce aleși dintre dragoste sau frică. Gălăgie pentru Dragero. Sus pentru familia ta și cei care știe. M-am născut într-o noapte de aprilie și am fost crescut în căldura oferită de familie. Am uitat de plânsete și de sâmbete, de semn de vineri, dimineți de sâmbete. Am memorat povecie, mirosurile zi schimbind ce venea zilnic din bucătărie. Cadou de Crăciun ce însemnau insomnie, noaptea de ajut și atâta bucurie.
is right. You give me that love and I take it. You show me what is right. You teach me what is right. You give me that love and I take it. You show me what is right. You teach me what is right. You give me that love and I give to you. You show me what is right. You teach me what is right. You give me that love and I give to you. Pentru familia noastră în România. Am jurat că schimb foaia, de când m-am plimbat să simt ploaia. Atâtea promisiuni mi-am făcut în noapte, atâtea misiuni mi-am dat și totuși mare. Atâtea de îndeplinit până să simt ploaia. Mi-am promis că nu o să mai fiu de treabă, mai bine să fac treabă decât să iau eu. Dau unic ce înțeapă și pentru pahar cu apă, chiar dacă o pe toată și-o beau în timp ce notă. Mi-am promis printre tunete și fulgere să nu mai caut prieteni de vânzare. Că ăia te fac să intri, nu te plângere, te încălzezi la început, apoi pierde. Mi-am promis că nu o să mai cred în timpe care se dau de partea ta numai să bească. Păi când e viața mai grea, mereu să vrea să ții pe la tine, că trebuia să le ții, să le ții. Mi-am promis să nu mai iau leprele care stau cât ești rănit, piese lacrimogene. N-am putut să cred vreodată în pletele sau perseverez, acum nu cred în suferințe. Mi-am promis să nu te mai cred când zici pe stare, dacă nu vii la concert decât dacă nu ceri. Atent la fan, cam nu pot să am încredere de plină, că ai pierdere. Mi-am promis să zic adevărul ce doare, că pe unii doare și pe alții doare. Vreau că pare bun și nici nu-i postare dur, dacă n-ai primit e bombă, de asta să fii sigur. Mi-am promis să las vicile deoparte, doar că deocamdată încă am fricile deoparte. Activ în prezent, atent și în față și în spate la oameni care pot da și viață și moarte. Mi-am promis la prostie să mă opun, să fac un album care să reprezint un nou bun. Destui care se dau gangster, mă teuși de bun și eu n-o să vreau deloc să spun niciun. Te-am scris cu sufletul, sper să iei și mesajul, nu doar sunetul. Și peisajul, nu doar tunetul. Lăsă gramajul și goana asta după sumetul. Vei pierde multe în viață, ai grijă să nu pierzi zâmbetul. Rupe, frate, și Martin vine cu un super album pe care nu e nimeni gata. Aveam puține de vorbit fără să am un caiet. Acum dau rimele cu voi pe loc și e perfect. Și mi se pare super bine că nu-mi trebuie un pix ca să sar de pe scenă și să zici că sări de pe fix. Ei, pas care dau pe loc la Quantic în București. Mă bucur, ești cu mine aici când dau cu flow fresh. Dar dacă îți place ce se întâmplă, hai dă și mie și lui fratele Cedre un pic mai multă gălăgie. Hai să vedem cine știe piesa asta. Hai, România! Hai! Îi văd în fața blocului, ținând copii blocați în vraja drogului și asta-i nașpa domnule. Experții minciună de fapt, i-am văzut transformând o revoluție într-o lovitură de stat. Provocând corporații, convocând conjurații, provocând conflagrații ce provoacă migrații. Dar și deflagrații, stații de maxidații, acavează situația la maxim de clasii. Fabrică și trafică, rușii și frică. Greșit, e sticnică, stică de secărică și prăjit copii. Prăjit într-o clipă, dipă privind cu și la sora ta cea mică. Văd tineri fără reguli, cum iau droguri și vor de tot felul. În hoteluri ce-s bordelul, nu-s bordele. Și când se e portofelul și e doriu portofelul, tot oricum de Cristofelii te face să devii coleric.
rapul ne-a rămas. Pe drumul ăsta nu până acasă, mă învață J. Cole, Nas și mulți alții când chiar dau unire ca la Palamu. Dau una pe loc în cască mă încur. Dau una pe loc cu evaluri și tu crapul sus. Stai wagon și nu vorbesc de lung. N-ai dat o palmă, te-ai luat peste bucă. Ești un industrie ce Este bună, ai aflat și nu puțin ce gust e. Dacă este supă, faci ceva în capul unor copii și nu nu să dură. dacă nu lași bine, nu mă las. Bă, Ți-ai dus adevărul la coafon și trase, bă. Dar vedea eroi în țări acum te poate mă, că dai oamenilor frici să nu știi ce vor. E cultul ăsta, e păi, cu ce-am început, din ce-am început. Acum doar niște faci, am învățat să primesc bine și ce n-am cerut. Și-a venit din advățătorii ca managerul. Zic de mersul meu prin locuri unde n-ai fost. M-a dus viața culmea fericirii și apoi mandos. Înapoi în ea ca să învăț să scriu cu patos. Voi vorbiți la fiecare pas că n-ați de transport. Scopule, crede, casă, pe sară, pasol, sul, rapul ne-a rămas. Pe drumul ăsta nu până acasă, mă învață J. Cole, Nas și mulți alții când Tobe, crede, casă pe sară pasol. sul, rapul ne-a rămas. Pe drumul ăsta nu până acasă, mă învață J. Cole, Nas și mulți alții. Ei, nu mă joc de-a muzica o fapte, când îmi pe la benderul și tu ziceai te-a spus vreo 10 piese, același flow, același rap, parcă ești un DJ sărar, nu pui la show aceeași Dacă până apoi la mouse dă mai cu Mickey Hyder, că poți să faci cu el o carieră ca Billy Idol. Te rup, ești lup pe un lup decât în haită, de-aia dau șapca jos doar ca să dai ca Mickey Driver, nu sunt hater, nu răi, stai chill. Îmi place să văd că ai mesaj când ai copii să ai stil. Ai fost comirit, am copiat și am arusit, dar totul ca oponentul n-am un singur slow. Tot aici, frații dau din cap cu toții, facem mod aici. România cu bune curele rămâne peste fici. Poate fumăm, poate la mere, dar să că rămâne peste fici. Poate văd un pic de putere, curajul trebuie peste frici. zic de mersul meu prin locuri unde m-am dus, unde primul pas e să îmbrățișezi un campus, unde omul știe doar că evită ca abuz, unde ești plătit mai degrabă pentru ce n-ai spus. Casă, pe sară, pasol, sul, rapul ne-a rămas. Pe drumul ăsta nu până acasă, învață J. Cole, Nas și mulți alții când Tobe, crede, casă, pe sară, pasol, sul, rapul ne-a rămas. pe drumul ăsta nu până acasă, mă învață J. Cole, Nas și mulți alții ca voi. Mulțumim frumos! Bucat adevărat. Hei! Se mândrește cu cât e de ateu și disprețuiește cu oricine crede în Dumnezeu. Altul face urât să te facă să crezi. Artist are să-ți împace pe gând ca să-l urmezi. Și unul are forță, altul puternic, dar refuz să tot să puși pâini în întuneric. Unii se văd salvați, alții se cred pierduți și toți se apără. Adresă cealaltă tabără. O sunt în victime sau în carnivori.
O să fie pentru Pierdonu! Dar eu fac de niște cap să-mi iau vocea cu cântă fără frică. Câteodată i-am pe toți cu mai în cap, câteodată sunt o casă părășit. Doar eu fac de niște cap să-mi iau vocea cu cântă fără frică. N-am să ajung aici, dar te am slab. Credeai că mă las pe renunț? Destul trecut, Mai după mine, hai după mine, iau ce-al meu, trebuia să mă bat de la reguli. Dacă nu mi-am pleacă la jecuri, după el alcool pleacă la jecuri. Cum e să nu mai poți să legi două versuri, cum e să cei original de la vecuri? Fiecare zi de la cercul și numai noaptea să mai ai timp în somn, să vezi concertul și dacă te miștă, miște, munca ta pentru alții care vor doar să tragi pentru ei, bucuroși că nu ești în centru. Adică te ascult, să dorm, te segur, poate știu ești acum când asculti, undeva jos în loc să urci. Mă poate face să retorni, mă din mă fie mă auzi, de ăștia ce-mi vorbesc de sus și mă întreabă arogant, mai cât, și n-am de gând să fac asta flămând, nu o să mă prefac asta că sunt, m-am văzut de atâtea ori că sunt, m-am lăsat după cu bate vânt, mi-am pus să repetate rânduri, puse pe mine ca ești un loc, lasă-i să vadă ce ai înăuntru, e momentul să vadă tu care foc. Doar eu fac liniște în cap, să-mi iau vocea cu cântă fără frică. Câteodată i-am pe toți numai în cap, câteodată sunt o casă părășită. Dar cum doar eu fac liniște în cap, fraților, să-mi iau vocea cu cântă fără frică. Vreau să ajung aici dacă eram slab. Credeai că mă las că renunț la ce fac cu adică? Să mă fac bine și apoi să ajung la rândul meu. Ne frustrăm cum pe voi ce văd că văd cu fixă la care are tot prea multe. Și vrei să crește. Am văzut lumina după ce m-a scuturat de fric. Acum nu mai care vrei să crește. Dacă doar stai să visezi, bine toți mă arătesc cum crește. Vrei succes când te și pe care și câte des cum crește. De-aia eu știu că se curte restul. Nu stau de fi să mi cumpăresc. Muzică știu că n-am făcut restul, dar am pus pe masă ce nu ales. Descurc să-mi loc să mă cas cu versul. Nu îți schimb versul, tu fac muzică pentru interes. Doar eu fac o niște cap, să-mi iau vocea cu cântă fără frică. Câteodată i-am pe toți cu mai în cap, câteodată sunt o casă părășită. Țin-o sus, dar cum doar eu fac liniște în cap, să-mi iau vocea cu cântă fără frică. Vreau să ajung aici dacă eram slab. Credeai că mă las că renunț la ce fac la ce sunt bun adică? Bine, fraților, e prima dată când o cânt cu voi. Relațiile sunt și tot ce lasă vezi tu.